Hai noroc la toată lumea din nou! Primăvara asta târzie de anul acesta a adus în ultima vreme ploi abundente care au trezit melcii la viață. Aceștia au invadat nu numai grădinile, dar chiar și străzile. Așadar, am pornit la cules de melci. La culesul melcilor se va ține cont de vârsta acestora. Cei care au capătul cochiliei moale înseamnă că sunt în creștere și nu trebuie culeși. Ăsta are cochilia tare și ar fi posibil, dar trebuie măsurat să aibă 3 cm aici, știi? Deci dacă nu are 3 cm, este prea mic și atunci trebuie eliberat în natură. Cochilii. Ăsta, de exemplu, nu s-a mai trezit din. Ăla e bun. E ușor. E ușor. Deci ăștia sunt mici. Eu i-am făcut odată, i-am băgat în apă și ies singur dacă îi pui apa rece și după aia se fierb. Dacă îi arunci așa cum sunt în apa fierbinte, nu iasă din cochilie. Și atunci tu nu poți să-i scoți, să-i mănânci. Deocamdată ăștia îi lăsăm. Uite, 1, 2, 3. Toți sunt tineri ăștia. Uite. Ăștia sunt tineri, ia. Sunt tineri. Ăștia vor merge în pădure, din fericire pentru ei, pentru că sunt prea tineri. Îl vezi? Ăsta asta a crescut acum. Deci el este foarte tânăr, acest melc, și prin urmare îi vom da drumul în pădure să mai crească. Și ăsta, la fel. Deci vom face o muncă patriotică de... Uite că mai e unul acolo și sub, acolo. Aoleu, și aici. Ia bă, aici e melcălie, cum s-ar zice. Ăsta e mort, uite, încă unul. Nu, ăsta era frumos, ăsta era bun. Se vede? Ăsta, din nou, tânăr. Da, îți mulți tânări. Tineri, ăsta... Se lasă aici. Ăsta este, în schimb, unul destul de bătrân, de dimensiuni normale și are și cochilia făcută, deci este bun de consum. Este un melc superb. Haide, cochilia e bine formată. Ce frumos. Da, din nou, e tânăr. E tânăr? Da, va merge în pădure. Deci din această recoltă, mare parte vor fi eliberați în natură, deoarece sunt foarte tineri, melci tineri, pe care ar fi păcat să-i gătim. Da? Multă lume își curăță grădinile, fie cu o travă pentru melci, fie efectiv îi ia și aruncă la pobelă în saci de gunoi sau saci de plastic și melcii se sufocă. Și nu contează dacă sunt maturi sau dacă sunt tineri. Da? Toată populația de melci este distrusă, din păcate. Dar în acest caz, pentru curățarea grădinii, vom acționa în mod ecologic. Și gastronomic în același timp. Numai bun, a? Ăsta este perfect, da? Ăsta este perfect. Păcat că nu vrei să întreții această cultură de... Da, să întreține singur, eu nu-i fac nimic. Pentru că aici este o sursă inepuizabilă de hrană. Eu nu-i fac nimic, bă, aici da. e... Dar de fapt în tot cartierul am văzut. E țara lor, da. Dacă nu ai dat cu o travă și cu... sau așa, știi, să... Da, dar e păcat să distrugi hrana. Da, nu. Sac îl țin tot timpul în coburile de la bicicletă, da? Cum apare melcul, cum mă opresc și îl iau. El este special pentru melci, da? Au fost cartofi sau ceapă în el prima oară. În grădina asta la tine tu nu pui pesticide, nu? Nu prea, nu. Deci nepunând pesticide,
Melci este destul de curat. Am văzut totuși că câinii mai vin pe aici și să mai... Așa, atunci totuși... No, în intestine s-ar putea să găsim și caca de câine. De aceea trebuie ținuți, da? 2 săptămâni la purjat. Îi ții 2 săptămâni? Da, o să-i ții. Uite, unul mare de tot văd acolo. Îi voi mai trezi din când în când. Să le amintești? De mâncare mălai sau tărâță. Pentru că atunci își vor curăța intestinele, da? Asta este captura de astăzi, dar din ce am văzut, mai mult de jumătate, dacă nu 3 sferturi, vor fi eliberați în natură, deoarece sunt mici sau chiar dacă ei au crescut, cochilia nu este bine formată. Și atunci le vom da drumul în pădure la Ceala. A doua zi am trecut la sortarea melcilor pe vârste. La ăsta, cochilia nu este formată, este moale, el este încă în creștere, da? Deși el este destul de mare, na, și putem să zicem că ar fi destulă carne, totuși îl lăsăm să mai crească. Melcii deja, în noaptea în care au fost prinși, au început să purjeze, da? Să elimine conținutul intestinelor. În următoarele 2 săptămâni îi vom ține în lighean cu tărâță sau mălai și ei vor mânca și apoi își vor curăța intestinele. Deci am separat melcii care sunt proprii pentru consum, iar melcii cei mici sau care nu sunt maturi îi punem în sac și îi ducem în pădure. Deci pentru că sunt mulți melci aici, îi vom pune în 2 vase, răștia, împărțit, și vom pune pe fund mai apoi mălai, să le dăm de mâncare. Deci vor mânca mălai și vor purja. În loc de mălai se poate pune și tărâță. Da. Astfel ei vor, mâncând mălai, vor elimina toate ierburile și toxinele pe care le au. Melcii sunt legați, puși pentru purjare, legat cu o plasă pentru tencuială. Bacurile cu melci trebuie puse în locuri umbroase, da? Nu trebuie lăsate în soare, pentru că atunci melcii vor muri. Melcii tineri vor crește fericiți în libertatea pădurii.